Am ajuns și jos. De acolo am venit. Așa arată. Și haideți să vedem cum este și într-un templu de jos, de la bază. Hai să ne descălțăm. Ador chestia asta, pur și simplu. Aici pare că e mai curat. Așa arată înăuntru. Aici avem altarul. Acolo este unul dintre zei. Vedeți că pot să filmez mai de aproape înăuntru un altar. Așa arată zeul. Și cei doi gardieni. Este micuț, dar foarte, foarte multă arhitectură. Acesta a fost al doilea templu la Batu Caves. Cam aici se termină vizita. O să merg înapoi în oraș unde mai sunt și alte temple. Și o să revin cu video și de acolo. Apropo, tot aici a fost, intrarea este gratis. Doar dacă vrei neapărat să intri în templu de sus, se plătește o intrare de banii noștri undeva la 9 lei. În rest, totul este gratuit. Pe curând!